discutăm cu Simona Spătaru, candidatul USR Plus pentru primăria sectorului 4. Bine ați venit la interviurile Hot News. Spuneți-ne, vă rugăm, care este planul dumneavoastră pentru sectorul 4 și ce vă recomandă la primărie? Propunem ca sudul să fie ca nordul. Propunem ca acest sector să nu mai fie unul dormitor, să nu mai fie unul de tranzit pentru noi, doar să venim aici să ne odihnim și apoi să plecăm către locurile de muncă. Considerăm că trebuie să investim foarte mult în locuri de muncă, trebuie să investim în spații verzi, nu ce avem acum, mult beton, și trebuie să ne propunem ca familia să reușească să se relaxeze în sectorul nostru și nu în altă parte. Ce mă recomandă pe mine? Mă recomandă experiența profesională. Sunt avocat de 16 ani în Baroul București. Am lucrat și cu autorității din structurile centrale sau locale din România. Cunosc activitatea administrativă și în același timp cred că cel mai important lucru este că eu voi fi un om integru. Pentru mine subiectul investiție în educație este un subiect foarte, foarte serios aplicat. Îmi doresc să avem minim 4 grădinițe, 4 creșe și 4 școli noi, cu tot cu after school. Vă așteaptă o campanie fără precedent în mijlocul unui pandemic. Cum o vedeți acum? O văd ca o campanie din partea Alianței USR Plus și PNL, o campanie foarte responsabilă. Noi pe stradă, bineînțeles că respectăm toate condițiile și ne protejăm, ne ținem la distanță unii de ceilalți. Și asta trebuie să transmitem și ca echipă și ca simplu cetățean, că trebuie să fii responsabil în pandemie, în primul rând pentru ceilalți și pentru tine. Ați spus și mai devreme că există o problemă cu reabilitarea blocurilor. Ce știți acum? Câte blocuri au fost reabilitate, câte au rămas doar cu promisiunea și cum vedeți acest lucru în mandatul dumneavoastră? Promisiunea actualei conducere a fost că va reabilita 800 de blocuri. Din datele puține care sunt transparente pe site-ul primăriei, constatăm că sunt sub 200, din care știu foarte sigur că erau deja începute în anul 2016. Noi o să facem de la zero în zona sudului o policlinică. O policlinică care să fie a cetățenilor, care să se adreseze tuturor categoriilor de bolnavi. De asemenea, vom construi la vedere și vom transparentiza toate cheltuielile. Nu vom fi conduși de alte grupări și grupuri. Și în final, spuneți-mi, vă rog, spuneți-le de fapt alegătorilor. De ce vă doriți să fiți primarul sectorului 4? Îmi doresc să fiu primarul sectorului 4 pentru că sectorul 4 este și pentru mine acasă. Este locul în care am copiii la școală și îmi doresc foarte mult să rămân, să profesez și să trăiesc aici câte zile or fi. Îmi doresc să fac din sectorul 4 un oraș așa cum îl vedem afară, de care să fim mândri, unde să avem spații verzi, să ne simțim bine, unde să respectăm natura și să reciclăm, unde să avem locuri de muncă, unde copiii noștri să aibă condiții foarte bune la școală și să aibă burse decente pentru ceea ce merită, pentru cât au învățat. Îmi doresc să fie o transparență, o prietenie între administrație și locuitorii.